Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd care este relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, care este stadiul relației, ce gândiți unul față de celălalt, ce simțiți, ce e la baza manifestărilor voastre în prezent, dar vreau să văd și în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat. Ia să vedem aici despre ce e vorba. Bun, a început citirea. O perioadă de răceală, văd eu aici. E o perioadă în care se iau hotărâri foarte dure în această situație. Fie e vorba de faptul că relația asta nu e foarte bine pusă la punct, fie este o perioadă în care cumva relația a ajuns într-un punct critic pentru unii, da? Avem totuși cavalerul de bâte, 4 de bâte și un 5 de monede. Deci parcă e cineva care nu vrea să te piardă. Sau e cineva care face totul, da, pentru a ieși din această situație de singurătate, de abandon, poate chiar probleme legate de încredere în relație. Totuși este aici o perioadă de bucurie în această relație. Pentru unii, da, pot fi și discuții legate de ideea de nuntă, sau o petrecere la care mergeți, un eveniment important la care participați împreună. Hai să vedem în continuare. În momentul de față avem regele de spade aici, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ești într-o perioadă în care îți faci tot felul de planuri, tot felul de strategii împreună cu această persoană sau împreună cu oamenii din jur. E ca și cum totul e foarte bine calculat. Totul e foarte bine pus la punct cu regele de spade. Pentru alții mai poate să însemne aici și o perioadă în care începeți să vedeți lucrurile mult mai clar în această relație. Da? Mai poate să însemne și o persoană cu uniformă, da, care intervine între voi. La baza manifestărilor tale, 10 de spade. Parcă ești într-o perioadă în care te simți foarte obosit sau obosită din punct de vedere psihic. Da? Asta văd eu aici. Tot 10 de spade poate să însemne și o perioadă în care treci printr-un sfârșit eliberator. Este o perioadă în care vrei să închizi ceva în viața ta, dar parcă este o perioadă, știu eu, poate și de suferință. Pentru unii simt că pur și simplu este vorba despre o oboseală psihică. Avem apoi așa, în exterior, avem Marele Preot, o conexiune cu zodia Taur. Persoana la care tu te-ai gândit poate, știu eu, să aibă gânduri serioase, în sensul că vrea o relație serioasă, o relație stabilă, dar tot această persoană pare să fie influențată, fie de către un părinte, fie de către o persoană pe care o respectă. Însă văd aici clar un om care își dorește liniște, da? E un om care își dorește să te învețe lucruri, e un om de la care chiar ai de învățat foarte multe aspecte. Da? Cineva care este cumva guvernat aici de anumite principii sănătoase de viață, văd eu. Apoi, în inima ta, judecata, wow! În inima ta ești într-o perioadă în care exprimi foarte clar ceea ce simți față de oamenii din jur, față de prieteni, față de familie, față de această persoană. Judecata îmi spune că ești și într-un moment în care te poți revedea cu prieteni, cu persoana iubită, dar este și un moment aici în care simt eu că tu strigi din răzputeri ceea ce simți, da? Poate această durere pe care eu am văzut-o sau această situație. E ca și cum în unele cazuri te văd aici că ești foarte hotărât sau hotărâtă, zici gata, vreau să văd despre ce e vorba, vreau să spun lucrurilor pe nume. Cealaltă persoană, magicianul, deci cineva aici caută tot felul de soluții pentru a se apropia de tine sau pentru a te ajuta, pentru a te liniști. Mai văd aici și că această persoană simte că e în stare să facă absolut orice pentru a-ți fi alături și tot magicianul aici poate să-mi vorbească și despre cineva care știe foarte bine să cucerească. E cineva care are cuvintele la el. E o persoană care e foarte îndemânatică, da? Adică se pricepe foarte bine să lucreze fizic, da? Poate te ajută cu ceva, poate îți este alături. În mintea ta avem asul de spade. E un moment în care, nu știu, te simți foarte dură sau foarte dur, însă e clar cu un anumit motiv cu 10-le astea de spade.
E ceva ce nu mai poți tolera, e ceva ce nu poți să duci mai departe. Și asul de spade poate să însemne și o hotărâre în mintea ta, fie legată de o separare, fie are legătură cu o nouă regulă, da? E ca și cum zici, gata, așa nu mai merge. Mai poate să însemne și o idee bună care ține și de a schimba viața. În exterior avem 2 de monede. În exterior aici văd o persoană, da, care e ca și cum, uite, încearcă să te îmbuneze, încearcă să glumească. Poate să fie și cineva care nu știe cum anume să se apropie de tine și caută tot felul de soluții. Pentru că, repet, aici mi-apare o energie, e ca și cum ai fi ca o stană de piatră, da? Nu mai accepti orice. Hai să vedem în curând, da? Viitorul mai apropiat, avem 6 de cupe, o întâlnire de dragoste, o discuție frumoasă de la suflet la suflet, împreună cu această persoană. În alte cazuri, văd aici și un moment frumos în care, nu știu, vă întâlniți, vă faceți declarații, dar pot fi lucruri copilărești, da? Sau pot fi lucruri sincere pentru alții dintre voi. La baza manifestărilor tale, asul de bâte în viitor, deci aici totuși te văd destul de încântat sau încântată, dornică de a acționa într-un mod nou. Pentru unii poate să însemne și faptul că se reaprinde o flacără într-o relație sau în relația aceasta. Cealaltă persoană, cavalerul de cupe, deci omul acesta cumva vine către tine, da? Cu o ofertă, cu o propunere, cu o veste bună. Cei singuri, vedeți că aveți foarte mari șanse să cunoașteți pe cineva. Mare lucru să nu aveți mai multe opțiuni în jurul vostru și să nu le vedeți, tocmai pentru că aveți cumva niște standarde foarte ridicate. Da? Cavalerul ăsta de cupe în exterior mai poate să însemne și un personaj căruia îi place foarte mult să iubească. Hai să vedem în inima ta ce va fi. 7 de monede. E ca și cum vă întâlniți, depănați amintiri împreună, vă amintiți ce frumos era odată, ce bine era odată. În alte cazuri, văd aici că în curând poate veți avea și o discuție legată fie de sfera financiară, fie legată de o așteptare. Cealaltă persoană, turnul, ok. În viitor, văd că acest om fie trece prin niște schimbări bruște din punct de vedere personal, fie este aici o persoană care, știu eu, trece prin niște transformări. Acum, e ca și cum vă întâlniți, rediscutați ceva legat de trecut și când colo aflați un adevăr, da? Poate să însemne și că omul ăsta e pregătit să-și deschidă inima în fața ta, da? Cumva într-un mod brusc. Hai să vedem ce vei gândi tu, îndrăgostiții, o conexiune cu zodia Gemeni. Aici poate să însemne și o întâlnire romantică, o întâlnire bună. Îndrăgostiții înseamnă și faptul că te poți simți atras sau atrasă de această persoană. Dacă e să discutăm de planul profesional, aici poate să apară ceva care te atrage, ceva care e ca o pasiune pentru tine. Și cealaltă persoană, aici, uite, 3 de spade. Ei, omul ăsta, da, se gândește aici, nu știu, că e trădat, da, sau se gândește că nu e ok. Sau se gândește că a trădat. Vreau să clarificăm neapărat. În curând eu văd o schimbare bruscă în această relație. Da? Un sfârșit și o bucurie neașteptată. Care poate avea legătură și cu o problemă. Da? O problemă a cuiva din acest cuplu. Sau poate e vorba de o problemă din trecut care acum își găsește rezolvare. Dar vreau să văd turnul, da, pentru această persoană. Turnul, gelozia și dreptatea. Aici, dacă tu bănuiești că această persoană, știu eu, joacă la mai multe capete sau e o persoană stabilă, aici, uite, sunt șanse să afli, da, acest aspect. Sunt șanse mari să afli. Poate să însemne și o scenă de gelozie pe care unul dintre voi o face.
Dar uite, înseamnă o trădare aici, da? Cineva care a trădat, cineva care n-a fost fidel. Deci poți afla astfel de lucruri. Dar e ca și cum persoana asta îți spune de la sine. Hai să vedem 3 de spade. Foarte ciudat acest personaj, adică pe de o parte vrea ceva stabil, pe de altă parte nu văd să fie o persoană, da, cum să zic eu, foarte sigură, pentru că o văd așa că e ca și cum joacă în mai multe părți, e ca și cum tot încearcă să te liniștească, iar îți promite, iar îți spune. Aici, cu 3 de spade, adică persoana asta văd că va fi dezamăgită în legătură cu o ceartă, da? Ceartă care ține de ideea de relație, de căsătorie, de stabilitate. Și e ceva legat și de o situație din trecut, da? Care fie ține de o casă, fie ține de ideea de familie sau de cineva din familia acestei persoane. Da? Hai să vedem în viitor. 8 de bâte. În viitor văd aici multă pasiune, multă iubire. Văd aici de asemenea și multe mesaje între voi, apeluri telefonice, pot fi și discuții foarte rapide care au loc. Și e ceva legat de un drum. Acum fie programați rapid să faceți un drum, fie are legătură cu un drum pe care persoana să-l face cu viteza luminii sau o schimbare care apare între voi. Dar e ca și cum ar apărea o invitație legată de o plecare pe ultima 100 de metri. La baza manifestărilor tale, lumea, da, deci în viitor totuși te văd aici împlinit, liniștit, lumea urmează după judecată, deci cu siguranță aici mai aveți ceva de încheiat, da, pentru că în unele cazuri văd că această relație se poate încheia, dar în alte cazuri este vorba despre a trece la următorul nivel. Pe tine aici în viitor te văd împlinit, liniștit, sigur pe tine sau sigură pe tine și văd o atenție foarte mare pe tot ceea ce ține de străinătate, da? De o călătorie, dar și pe ideea de a fi cumva în lumea ta. Da? Cealaltă persoană, împăratul, o conexiune cu un berbec. Deci omul ăsta e foarte hotărât, da? în viitor. E posibil aici să fie vorba și despre niște fapte pe care persoana aceasta le pune în practică. Nu sunt doar vorbe, da? Cum văd în acest moment. În sufletul tău, 10 de cupe. E ca și cum aici te simți împlinit, mulțumit, liniștit. E ca și cum simți că ai tot ceea ce îți dorești. Simți că ai multă împlinire, multă liniște. 7 de bâte, da? Omul acesta văd că în viitor va fi foarte curajos și va fi foarte determinat să lupte pentru tine. Văd o persoană curajoasă. În mintea ta 9 de spade. Totuși, te văd aici puțin stresat sau stresat în viitor. Da? Poate să fie ca această perfecțiune, da? Această bucurie, această minune, da? Care se poate petrece aici, e ca și cum ți se pare ireală sau ți se va părea. Mai avem aici 6 de spade, deci omul ăsta se va gândi foarte mult la un drum, da? Fie să meargă cu tine împreună undeva, fie să vină către tine. Dar e clar că această persoană se va gândi să pună lucrurile în mișcare. Hai să vedem aici în viitor. Da? De aici că o pasiune se poate menține în acest cuplu. Aici la baza manifestărilor tale, adică și cum te gândești că s-a terminat ceva, fie legat de un inamic, fie legat de o persoană importantă. Și avem aici totuși un nou început. Niște discuții pe care le văd în viitor în legătură cu ideea de familie. Dacă ești femeie, că și cum te văd puțin stresată aici,
fie în legătură cu o grijă excesivă pe care omul ăsta o poate avea față de tine, fie are legătură cu faptul că te stresezi în legătură cu dragostea. Da? E ca și cum zici, băi, parcă e prea frumos să fie adevărat. Aici, pentru cei singuri, văd o persoană stabilă, atât material cât și emoțional. Este o persoană de încredere. Da? Poate să fie și o hotărâre pe care persoana asta o ia. Și e gata să lupte aici. Da? E gata să lupte, dar poate să însemne și o problemă legată de încredere. Da? Luptă pentru dorința sa. Da? Adică și cum aici va încerca pe cât posibil să îți ofere tot ceea ce poate. Avem văduva, supărarea și norocul. Deci omul ăsta aici poate să fie stresat în viitorul mai îndepărtat, poate în legătură cu un drum pe care tu l-ai de făcut. Poate este un drum în interes profesional sau pentru alții poate să însemne că persoana asta e puțin stresată în legătură cu partea financiară sau în legătură cu un risc. Dar văd aici și o problemă care ține de fie de o persoană mai tânără, fie de un copil, fie este vorba despre un proiect nou, ceva nou. Mai vreau cărți în legătură cu turnul ăsta, că de aici pleacă multe. Da, turnul ăsta de aici. Avem așa, piedici și cadou. Deci persoana asta poate avea niște piedici aici, undeva la o zi mare, la o zi sfântă. Veste rea și ești lăudat, onorat. Și e ca și cum îi se pune un blocaj, da, în cale și e nevoit, da, e nevoit să îți pună o veste. E ceva ce ține de o adunare de oameni, o întâlnire cu prietenii, o întâlnire, știu eu, poate la muncă sau în familie. Totuși văd aici surpriză, musafir și bucurie mare. Deci persoana aceasta îți poate face o surpriză, da? Fie prin faptul că îți vine în vizită, fie îți face o surpriză care are legătură și cu sufletul tău. Totuși, văd aici o pagubă, o pierdere, da, pentru această persoană și o hotărâre. Cu niște lacrimi. Ia să vedem noi. Deci văd o persoană luptătoare, pasională, parcă cineva căruia îi place așa să trăiască mereu în luptă, în stres, da? E o persoană care vrea mereu adrenalină. Avem o legătură cu zodia leu pentru unii. Da? E cineva, uite, care caută o soluție fie la o situație agitată, fie caută o soluție într-o situație de concurență, fie caută o soluție poate chiar legată de această ceartă, această neînțelegere. Ce mai văd aici? Un cadou pe care ți-l poate oferi persoana aceasta, o veste, mai poate să însemne și un ajutor financiar sau chiar o dovadă, da, pe care ți-o oferă. Marele preot și împăratul. Ei, dragilor, aici să știți că eu simt multă dualitate. Da? E ca și cum ar fi două persoane în jur. O persoană cu autoritate morală și o persoană cu autoritate fizică. Dar în alte cazuri poate să fie și o singură persoană, doar că omul ăsta e foarte dual. Asta văd eu aici. Și hai să vedem cum vor fi lucrurile cum se vor stabiliza, dar cum se vor finaliza aici. Ei, aici pentru unii să știți că e vorba de o separare. Da? O durere. Pentru tine a ieșit luna, da? Deci multă confuzie, poate să însemne dezamăgire, poate să însemne și o
perioadă așa în care parcă nu mai înțelegi nimic din ce se întâmplă și cealaltă persoană 6 de spade. Deci omul ăsta poate trebuie să facă un drum undeva. Și poate treaba asta nu îți place. Zece de spade. Avem așa, pajul de bâte și 7 de spade. Poate să însemne și faptul că aici poate să intervină fie o persoană mai tânără, da? Fie este vorba despre faptul că această persoană nu e foarte serioasă. Da? E cineva care se aprinde și se stinge la fel de repede. Pentru tine văd confuzie în final, dar în același timp văd și o reușită pe care o vei avea. Dar că în final, nu știu, văd că omul ăsta e mult pe drumuri aici sau va fi foarte prins pe o mutare, pe un risc, da? Văd o diferență, da? Destul de mare aici între voi. 5 de spade, deci are legătură cu o nedreptate, cu un compromis. Eu tot simt că e vorba de cineva care nu e foarte stabil, nu e foarte serios. Hai să vedem și un mesaj de la oracolul lunii. Da, e vorba aici de foarte multe emoții care sunt între voi, da? E ca o tensiune pe care eu o văd. Iar apoi avem, relația ta este testată. Deci aici e clar că în această relație veți trece prin niște teste. Și în unele cazuri văd eu că e posibil să nu le depășiți. Și avem așa, un nou ciclu romantic începe. Tu și persoana dragă sunteți protejați. Avem o lună nouă în balanță și o lună nouă în rac. Poate să fie vorba despre o nouă etapă în această relație după această suferință, după această problemă. Pentru că aici e clar că o problemă care e de mult timp, da, își găsește soluția, da, își găsește rezolvarea, însă oracolul spune că e bine să găsești și un echilibru între practică și spiritualitate, da? Sau între vorbe și partea practică a lucrurilor. Văd multe emoții aici care vor fi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.